despre broscuța Oac, cea mai bună cântăreață în lac. Cântă în orice ton, tatuac, tatuac, fără microfon, tatuac, tatuac. Când e un concert în stufăriș, ea e scrisă prima pe afiș. Are mari succese pe lac și e imprimată și pe discuri. Oac, oac, e și vedetă mare de cinematograf și zilnic dă pe foi de nu fără autograf. Se cam lăuda broscuța Oac, fără mine nu-i concert pe lac. N-are nimenea tatuac, tatuac, voce ca a mea tatuac, tatuac. Glasul îi spunea convinsă că este bun și pentru operă. Dacă spune n-am ce să fac, fiindcă eu vorbesc și limbi străine. Mac, mac. Poate nu știți că broscuța Oac era îndrăgostită de un brotac și când îl vedea tatuac, tatuac, inima-i băga tica-oac, tica-oac, ca să-l cucerească pe brotac. Primul dirijor la ei pe lac se îmbrăca doar în rochisac și-și da toată ziua pe lăbuțe bulac. Și a aflat tot lacul că și el o iubea, însă mereu brotacul se tot plângea de ea. Mie-mi place mult broscuța Oac, acum ei nu mă încac. O iubesc e drept, tatuac, tatuac, dar ca să o îndrept, ce să fac, cum să fac? Și văzând atâta dragoste, și-au făcut un plan broscuțele să-l ajut urgent pe brotac, făcând toate o parada modei pe lac. La parada modei de pe lac, toate au venit în rochisac și o imitau tatuac, tatuac, doar că ea vorbeau